surori, este o bucurie pentru mine să fiu împreună cu voi la Cărtășeni dimineața asta și am vrea fiecare dintre noi să ne unim inimile și să spunem a Împăratului Veșnicilor, a Nemuritorului, a Nevăzutului și a Singurului Dumnezeu să fie slava și cinstea în vecii vecilor. Amin. Când citești Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii pe Golgota Iisus înălțat spre cer privia, dornic pironind văzducul, încet ploapele căzură peste ochii buni. Dar Duhul, dezlegat, pornind grabă jos în închisoarea morții, în șeol să frângă în două pentru a să-i zăvorul porții. Și te înalți apoi cu gândul în Eden și vezi în zare o cetate de lumină cu oștiri în sărbătoare. Vezi pe porțile înalte din cleștar, dintr-o bucată, heruvin cu patru aripi și cu spada înflăcărată, înălțându-se ca zorii peste floarea primăverii. Dar deodată, de trompetă, dă un lung semnal străjerii. Da, departe dintre stele, ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbate largul porților de dedesubt. Și apoi un cântec, cer al cerului umplându-l, iată-i, cete după cete, ca noștii ținându-și rândul. Vin în haine de lumină și se înalță ca un sol, zecile de mii de duhuri ridicate din șeor. Izbăvite sub pedeapsă, din întâiul om, Adam, și apoi Eva, Set și Abel, Noie, Terah, Avram, iată pe Isaac și Iacov smulși din lanțurile grele. Iosif ca o stea scripește între 11 stele. Moise, ușurat de greul lespezilor din Oreb, Iosua îi stă la dreapta, iar la stânga stă Caleb. De Gedeon privind cetatea și oștirea fără număr, și Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. David, fericit să-și uite de păcatele iertate, Solomon și toți urmașii casei binecuvântate, toți martirii și profeții ce-au murit frângându-și dorul, de la nepotatul Abel la Ioan Botezătorul. Iar în fața tuturora, cerul ceapă glorios, umple cerul de lumină și de har victorios, Iisus, purtând în frunte diadema de lumini, cu aceeași simplitate, cum purtase crengi de spin. Iisus, cu mâini întinse într-un semn de raze minți, cu aceeași duioșie, cum pe cruce le-a întins. Vai, dar porțile înalte, dintr-un singur alb creștar, cum își vor deschide oare muriașul stăvilar? Până-n bolți răsună glasul, larg ca bubuitul lavei, sus acum voi porți eterne, iată Împăratul Slavei. Cine-i Împăratul Slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă cel mai fioros grumaz. Și târziu, când paradisul s-a închis, din viste către și poartă, vine încet un biet strâng. Ochii lui sunt plini de frică, părul frunte, fața sucă, peste trupul plin de sânge, poartă o cămașă lupă. Cine ești? Întreabă unul dintre îngerii străjeni. Ce vrei tu? Îl mai întreabă gospodin cu ochi severi. Eu, răspuns încet străinul, popleșit de lupta, sunt un păcătos din lume. Nu știu să fi fost păcat să nu fi făcut în viață. Am băut, am jefuit, de copil m-a prins o vrajă de pahar și de cuțit.
Mă țineam ascuns în pește și cungeam pe cei bogați. Sângele curgea ca apa și apoi galbenii prădați mi luau toți cârciumare și femeile pierdute și cădeau în jos, în vale, între busturi și cucute. La altare n-am dus jertfă nici o mierdă de când sunt. N-am știut de rugăciune, n-am avut nimic ascuns. O putere, un balaur, îndrag brânci, să biau, să prad. Vai, destul! Rosti străjerului, locul tău e acolo în iad. Și cu mâna lui întinsă, arătă-l jos sub cer, într-o gaură de întunere, flăcări pii într-un crater. Se uită îngrozit străjerului și apoi încet șopti. Da, acolo, dar ascultă, înainte de a muri, o sândit fiind la moartea cea mai grea, mai blestemată, țintuit pe lemnul crucii, am văzut mulii de gloată, un profet murind alături. Ba, mai mult ca un profet, nu era un om din lume, căci sub fruntea e de nămeti, putea în ochi o pace și o dumnezeire în grai. El mi-a spus privindu-mi fața, azi vei fi cu mine în rai. Și acum o întrebare, un cuvânt mai am de spus, dacă tot ce văd e raiul, nu-i pe aici acel Iisus? O, Iisus, e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține, dar de ce ți-acoperi fața cu copii? Sau plângi, străine, rogu-te, o vorbă numai, nu știu cum să-mi spun amarul. Dacă e Iisus pe aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino, poarta e deschisă, Domnul îmi vorbește în prag, îmi privește lung tâlharul, pașii înapoi se trag. E Iisus acest arhanghel, în veșminte scripitoare, părul nu-i al lui. Nici brâul, nici cămașa de în soare, dar privirea-i blândă, ochii, el e și-a căzut grămadă. Cum? Dar cine ridică? Ochii lui nu pot să creadă. Doamne, sunt murdar și zdrențe, sunt și-și frânse vorba în dinți. Eu în haine de lumină, eu tâlharul printre sfinți. Și luându-l bun cu sine, strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Și acum să știi oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu primească arul. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința, unul singur nu se iartă niciodată de credința. Amin. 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 Am